Acesta este cozonac. L-am frământat de mă doare spatele. Am lăsat puțin să crească, să nu ziceți că e prea jos. Deci, în condiții, uitați. Este foarte bun, ca să știți. Nu știu cât de mult frământați voi, dar să știți că eu am frământat, nu m-a frământat nimeni pe mine. Deci, eu am frământat pe acest aluat. Arată bine. Are un gust superb de rom, gălbenuș cu ou de la țară, deci cu soț-soție, deci în familie ouă, dulci, așa. Și sunt foarte încântată de ceea ce, da, împart cu voi. Aici, să știți, am adus mielul. Este un miel de 33 de kilograme, ei zic că vreo 17 kg. Kilograme, da? Deci ăsta o să fie în condiții făcut atât drob cât și partea care ține de friptură. Sarmalele mie îmi plac la mare meserie, să știți, da? În sensul că îi cu ardei iute, slăninuță, pe urmă niște picioare de purcilă, așa, suntem la mare meserie. Vecinuțele pe mine mă ajută. Aici pun, bineînțeles, purcilă asta. E prietenul meu, ca să știți. Aici e treaba bună cu acest aluat. Să fac bine sarmalele, dar cu foiță de varză proaspătă. Pentru că eu nu sunt adepta sării, adică multă sare. Că se lipește pe fund, pe craci, pe burtă. Și nu-i nevoie. Da. Deci nu știu să împăturesc sarmale, că fac una mare, tot timpul fac ce lipsește. Dar eu știu cât costă aceste sarmale. Ca să știți, aici e purcilucă și aici, da, se fac sarmalele. Se așează acolo. Așa. Da. Aici este nuca. Să știți că nu suntem zgârciți deloc la nucă. Vreau să vă arăt că aici e brânza dulce. Da? Uitați. Da? Eu iubesc nuca, ce să spun, pentru că e pentru creier, e făcută în condiții, dar aleasă la mare meserie. Da, aici avem brânza dulce, care este o nebunie, cu pălărie. Mă scuzați, dar mai îmi bag degetele, mai mi le introduc. Ca să nu vorbiți urât de mine, a venit cu lărintura, dar eu de obicei cu degetele. Aici, uitați, aici m-a prins. Mai iau o dată să vedeți. Nu, dar o să tai. Să știți că lucrăm la mare respect. Eu știu că alții au avut Paștele, noi avem Paștele Ortodox acum, dar uitați ce treabă bună. Vă mai arăt, bineînțeles, piesa de rezistență, cozonacul. Nu vă spun rețeta mea pentru că recunosc că eu nu știu să fac sarmale, dar știu frământa, să știți, sunt cocoșată, zici că m-a luat la primire toată armata a lui Hitler. Sau Mussolini, sau Linon, sau ăla. Da, eu sunt îndrăgostită, stau aici și mă bucur de creșterea acestui aluat. Voi face cozonac atât cu nucă, dar nucă multă, nu sărăcei. Și, bineînțeles, brânză dulce. Și pun și niște stafide și iar un pic de rom. Nu știu cum o duceți voi, dar eu, fiind vlogger și o femeie care mai vând, așa să zic, imagini, da? Am spus să mă laud. Asta o să fie imediat pregătit, aranjat, da? El este încă, cum vă să vă spun, cald, în sensul că, da? Nici, nu are nici 20 de minute de când el, da? E cu Iisus la masă. Înțelegeți? Deci el e mort. Frumos. Deci să înțelegeți că noi nu l-am pus în frigider, deci îl lăsăm cu gustul ăla savuros. Bineînțeles că fac și cu ardei, pentru că iubesc, nu, ardei ăștia mai lungi, sunt roșii și frumoși. Da. O să spuneți că nu știu umple nici ardei. Nu! Nu, mie îmi place să scot, nu să introduc. Ca să știți, mâncarea din ardeu. Suntem bine, vă pupăm!